să-ți arăt încă un produs mișto. Bolul Anamina, inginerie românească fabricată în Oradea. Mixăm în el astfel încât să nu stropim în stânga și în dreapta sau să nu ne stropim pe noi. Avem partea de sus care se desface prin răsucire. Putem să scoatem partea asta, să-i punem partea asta mai mică, unde putem să punem capacul pentru depozitare și astfel avem un bol mai mic. Un coș de gunoi compactor. O spune aici un filtru pe care să-l mezim cu uleiuri esențiale, astfel încât să miroasă bine. Iar aici am un mâner pe care îl trag și îl apăs astfel încât să compactez deșeurile pe care le am aici. Hai să-ți arăt ceva. O oală sub presiune are 15 ani garanție. Mai mult de atât, produsul are 30 de ani de acum încolo, piese de schimb, funcționează și pe inducție, iar aici avem un semafor. În momentul în care se acumulează presiune în oală, acest senzor se ridică și ne indică dacă avem o presiune prea mică, optimă sau prea mare. Avem 1, 2, 3 faze de gătire. 3 este pentru carnea roșie, 2 este pentru carnea albă, iar 1 este în general pentru legume. Aici avem, practic, eliberarea presiunii acumulate. Dacă vrei un produs care te va ține toată viața, atunci asta este investiția de care ai nevoie. Hai, spune-mi în comentarii despre ce produse vrei să mai vorbim și îți vom răspunde.